Acesta este restaurantul Etu. Mâncare foarte bună și ieftină, la vreo 30 de kilometri de Castelul Peleș. Da, și fiindcă mi s-a făcut foame, am venit să mănânc ceva. Nu am mâncat nimic azi. Cam așa arată restaurantul ăsta. E interesant. După ce am mâncat bine aici la acest restaurant, ne îndreptăm spre Castelul Peleș. Mai avem vreo 40 de kilometri. Ne vedem! Trecem acum prin Sinaia. Foarte frumoasă și această zonă, Sinaia. Da, și am parcat aici la Peleș. De la parcare trebuie să mai mergi 400 de metri, am înțeles, pe jos. Asta e. Foarte frumoasă această alee care duce la Castelul Peleș. Iar aici avem barul Regal. Și imediat ajungem și la castel. Castelul Peleș a fost construit la inițiativa primului rege al României, Carol I, în afara perimetrului comunei Podul Neagului, localitate cu o suprafață de 24 de kilometri, în anul 1874. An în care, din inițiativa suveranului, comuna primește numele de Sinaia. Castelul Peleș a fost construit la inițiativa regelui Carol I pentru a-i servi drept reședință de vară, investită cu funcții politice, culturale și simbolice. După 1914, Castelul Peleș și-a exersat în continuare funcția de reprezentare și de muzeu, fără a mai fi însă locuit timp de 6 luni pe an, așa cum obișnuia suveranul fondator. Până în anul 1947 devine spațiu aulic pentru vizitele oficiale sau găzduiește ceremonii cu caracter militar. Cel mai important eveniment organizat la Sinaia și găzduit de Castelul Peleș până la abdicarea regelui Mihai în decembrie 1947 a fost legat de sărbătorirea semicentinarului castelului în anul 1933 de către regele Carol al II-lea. În perioada ianuarie-martie 1948, castelul este închis din ordinul autorităților comuniste și îl avem aici pe regele Carol I, primul rege al României între anii 1866-1914 a trăit. Peleș este unul dintre cele mai importante obiective de vizitat aici în România, iar eu mă bucur foarte mult că mă aflu aici. În anul 1953, castelul devine muzeu național, deschis publicului larg. 2 decenii mai târziu, în anul 1975, starea de conservare tot mai critică a imobilului determină măsura închiderii acestuia.
Din anul 1990, respectiv 1993 și până astăzi, castelele Peleș și Pelișor sunt redeschise spre vizitare. Acesta este, cum vedeți, castelul Peleș. Eu am ajuns cam târziu, casa este închisă, nu se mai poate vizita. Oricum, pentru cei care vin să-l viziteze, am înțeles că prețul biletului este 40 de RON pentru primul nivel și 80 pentru tot castelul. Măcar l-am văzut pe din afară. Anul 2007, după 5 ani de negocieri cu statul român, castelul Peleș împreună cu tot domeniul este retrocedat regelui Mihai I, dar continuă să fie administrate de către statul român. Elaborarea planurilor inițiale de construcție ale castelului Peleș i-au fost încredințate arhitectului austriac Wilhelm von Doderer, profesor la Technische Hochschule din Viena. Am vizitat castelul Peleș pe afară. Mergem acum, dăm o fugă o oră până la castelul Bran, să vedem ce e și pe acolo. În castelul Peleș, cele mai importante săli care pot fi vizitate sunt holul de onoare, biblioteca regală, sălile de arme, sala de muzică, sala florentină, denumită și Marele Salon, sala Maură, sala de teatru, sala de concerte și apartamentul imperial. După castelul Bran, castelul Peleș este considerat al doilea muzeu din țară căutat de turiști. Numai în anul 2006 i-au trecut pragul peste 250.000 de vizitatori din țară, dar și din străinătate. În primele 6 luni din 2010, peste 80.000 de turiști au vizitat castelul Peleș.